Între toate jucăriile, tu ești păpușa, mami. Astăzi suntem în 21 septembrie, ai 5 luni și o săptămână, da? Și te-am pus cu jucăriile acolo. Da, mama, da. Dar de ce faci gălăgie? Sara? Ce pălărie ți-am găsit eu? Ce pălărie ți-am găsit eu? Ține-i floarea lui mama. Păpușica mea. Și mică, mă. Tu vrei să stai în picioare? Tu vrei să stai în picioare? Ia uite, ia uite, ia uite. Sus în fund! Hai, sus în fund! Gata! Ia uite-te! Ce avem noi aici? O fetiță plângăcioasă! Of, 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 of! Le iubesc! Vai, vai, vai!